La început o fă cuvântul, apoi cerul și pământul, și apoi restul tot nitie tătie mândru. Cum tu nu poți gândi cu gândul, meritul are tata sfântul, meșter priceput, dintr-o mână de țărână și pe om l-a făcut. Apoi s-o hodinit, s-o uitat la ce-o zidit, și mai mare mimnirarea cum de nu ne-o nimnicit, că-i străcăm toată lucrarea în căutarea de hârtii. Vai și amar de noi suflarea, grele vremuri ce-or zeni, că lumea hapsănă și rea, dar nu mă duc eu după ea, că nu o fost lăsat așa și uite așa să prăpădea. Și-a de piata într-o și nu știu cât am mai ținea, s-o tomni mi-ară cum o fo, o-mi vrea, dar nu-mi putea. Omul lacom după avere, după faimă și putere, până să-ndoia de șele, tot adună și apoi piere. Și degeaba tătă truda dacă nu s-o bucura cu ce Domnul i-o lăsat și ca Iuda l-o trădat. Oare ne iartă tata sfânt că i-am spurcat tătă zădirea, că l-am lăsat pe cel la hât să pună pe noi stăpânirea, ni se duce strălucirea.